Înainte să începem episodul, vreau să-i fac și o promovare lui Hazliul. Are deocamdată un abonat și face diferite minigame-uri. Eu vă recomand să intrați și voi pe canalul lui. O să vă las și un link în descriere. Dați și voi un like, un share și un subscribe dacă se poate. Și da, haideți să revenim la episodul nostru. Salutare tuturor, eu sunt Andy și bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft. Astăzi o să mă apuc de o nouă serie Skyblock, pentru că am văzut că în comentarii mi-ați lăsat sugestii dacă nu mai joc Survival, să mă apuc de Skyblock. Astăzi joc pe legionminecraftromania.ro, o să vă las IP-ul în descriere. Este un server frumos, are 4 minigame-uri, Build, Skywars, Survival și Skyblock. O să mai adauge în curând Sky PvP și Sky Giant. Am vrut să vă prezint cum este serverul și Skyblock-ul. Aici este un model de generator de cobblestone, dacă vreți. Așa este spawn-ul. Acolo informații, shop-ul și cam atât. Aici este un parcurs. Stați puțin să mergem și noi la parcurs. Și după o să vă arăt insula mea. Aici este parcursul. Faceți și voi parcurs. Nu prea mă pricep. Sper să nu pierd. Se pare că am pierdut itemele, dar în fine. Aici, aceasta este insula mea. Se numește templu. Când tastați în consolă /is, o să vă alegeți insula, sunt mai multe, nu am cum să le număr, că nu le știu pe toate. Și o să începem cu construcțiile din episodul următor. Eu am fost Andy și ne revedem data viitoare. Pa, pa!